2007 am primit locuința asta, care de fapt este a mamei mele. Casa are ceva magic. Îți dă o căldură, te cheamă, te cocoloșește așa, te învăluie, te liniștește, te calmează, îți dă o inspirație teribilă. E ceva special în ea. N-aș putea să spun exact, dar în casa asta eu am făcut foarte multe lucruri interesante. Cred că casa asta m-a determinat să devin artist. Aici am început eu, practic, să scriu. Este enervant, este foarte iritant din cauza bolii ăsteia care o am eu. Nu pot să practic meseria mea pentru care m-am școlarizat. Și, de fapt, nimeni nu-ți dă nicio șansă cu boala asta. Nu te iau în serios, nu ai credibilitate. Și singura meserie pe care am putut-o găsi eu ca să pot să supraviețuiesc este meseria de comis voiajor. Dar este o meserie atât de obositoare și atât de stresantă. Practic, vii în contact zilnic cu zeci de persoane cu diferite stări psihice. Tu trebuie să le suporți, tu trebuie să fii docil, tu trebuie să ai zâmbetul pe buze, tu trebuie să convingi, trebuie să accepti, trebuie să înduri. Și, efectiv, când ajungi acasă, ajungi epuizat, ajungi tremurând, ajungi așa că te uiți în oglindă și nu te recunoști. O prietenă de-a mea și-a luat la un moment dat inima în dinți și a avut îndrăzneala să mă întrebe dacă știu câte femei au trecut prin viața mea. Pe mine m-a amuzat întrebarea, dar mi-a dat și de gândit, pentru că au trecut foarte multe femei și, spre părerea mea de rău, la unele nici nu le mai știu numele. Dar au fost și femei foarte importante în viața mea. Scriind, am intrat în lumea artei și lumea asta a artei e o lume extraordinară. Bineînțeles că, în lumea artei,
2007 am primit locuința asta, care de fapt este a mamei mele. Casa are ceva magic. Îți dă o căldură, te cheamă, te cocoloșește, așa, te învăluie, te liniștește, te calmează, îți dă o inspirație teribilă. E ceva special în ea. N-aș putea să spun exact, dar în casa asta eu am făcut foarte multe lucruri interesante. Cred că casa asta m-a determinat să devin artist. Aici am început eu, practic, să scriu.